Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Întâlnirea dintre Halil Ibrahim și Zlatiroglu a fost marcată de o tăcere profundă care a vorbit de la sine. Amândoi au evitat gesturile exagerate, dar tensiunea era palpabilă în fiecare privire. Încrederea care fusese cândva fundamentul uniunii lor părea să fie șubredă ca un pod într-o furtună. Totuși, această întâlnire nu a fost întâmplătoare, ci necesară pentru a încerca să vindece rănile. Următorii lor, mereu atenți, au interpretat chiar și cel mai mic detaliu al acelui moment. Pe fețele lor se citea îndoiala, dar și o scânteie de speranță. Halil Ibrahim părea să poarte o greutate enormă pe umeri. Gesturile sale erau precaute, ca și cum s-ar fi temut că orice cuvânt ar putea rupe fragilul armistițiu. Zlatiroglu, la rândul ei, a rămas aparent calmă, deși o furtună de emoții se ascundea în ochii ei. Amândoi știau că adevărata problemă nu era ceea ce se vedea, ci ceea ce se rupsese în interior. Încrederea, odată pierdută, devine o provocare aproape imposibil de recâștigat. Totuși, cei doi erau acolo, ceea ce era un semn că ceva îi ținea încă uniți. Relația lor fusese întotdeauna învăluită în zvonuri și speculații. Pentru unii, ei era un exemplu de complicitate, în timp ce alții le subliniau diferențele. Întâlnirea tăcută a ridicat și mai multe întrebări. Încercau să recupereze ceea ce pierduseră sau pur și simplu să închidă un ciclu? Adevărul este că chimia care îi înconjoară nu poate fi negată, nici măcar în cele mai dificile momente. Această conexiune este cea care face ca fiecare gest să capete un sens mai profund. Și tocmai acest lucru menține vie speranța reconcilierii. Problemele de încredere nu provin dintr-un singur eveniment, ci dintr-o serie de mici răni care în cele din urmă copleșesc inima. Între Halil Ibrahim și Zlatiroglu, dezacordurile deveniseră din ce în ce mai vizibile. Cu toate acestea, tăcerea împărtășită în timpul acelei întâlniri arăta că mai erau lucruri de spus, chiar dacă cuvintele nu ieșeau. Disconfortul era evident, dar la fel de evidentă era și nevoia de a se asculta unul pe celălalt fără întrerupere. Aceste tipuri de momente marchează un înainte și un după în orice relație. Fanii, ca întotdeauna, au luat partea cuiva. Unii au susținut ideea că cei doi ar trebui să-și acorde reciproc o a doua șansă, convinși că dragostea este încă prezentă. Alții, însă, au considerat că este mai bine să lase în urmă ceea ce nu mai funcționa. Întâlnirea lor în tăcere a fost interpretată în moduri foarte diferite. Pentru unii, a fost un gest de împăcare, pentru alții, o ultimă încercare înainte de a-și lua rămas bun. Doar ei știu adevărul, dar incertitudinea alimentează speranțele a milioane de oameni. Halil Ibrahim a fost deosebit de gânditor în timpul întâlnirii. Tăcerile lui nu au fost goale, ci pauze încărcate de semnificație. Fiecare mișcare, fiecare privire, părea un mesaj criptat pentru Zlatiroglu. Ea, ca răspuns, nu și-a luat ochii de la el, ca și cum ar fi vrut să descifreze fiecare detaliu. Tăcerea a devenit un limbaj propriu, o punte care poate iar putea uni din nou. Totuși, nimeni nu putea garanta că acest pod va rezista furtunilor trecute. Problema de încredere cu care se confruntă nu este una mică. Când inima se simte trădată, chiar și de neînțelegeri, ridicarea de ziduri devine un act natural de apărare. Zlatiroglu știe acest lucru, la fel și Halil Ibrahim. Prin urmare, acea întâlnire nu a fost doar un moment întâmplător, ci un act de curaj. Se confruntau cu ceea ce mulți preferă să ignore, nevoia de a vindeca rănile. Fără această vindecare, orice încercare de a merge mai departe ar fi zadarnică. Admirația reciprocă pe care au împărtășit-o întotdeauna părea încă intactă. Se vedea în modul în care se ascultau unul pe celălalt, chiar și în tăcere. Acele momente vorbesc mult mai tare decât lungile conversații pline de reproșuri.
Poate că amândoi au înțeles că nu este vorba despre ștergerea trecutului, ci despre învățarea de a trăi cu el. Întrebarea este dacă vor putea reconstrui o legătură atât de delicată. Și aici încrederea ocupă din nou un loc central. Slatircoglu, cu seninătatea ei, a transmis o forță neașteptată. Nu era fragilitatea cuiva rănit, ci calmul cuiva care știe să-și aștepte momentul potrivit. Halil Ibrahim, pe de altă parte, a reflectat vulnerabilitatea cuiva care se teme să piardă ceva prețios. Acea diferență de energie a creat un contrast clar în timpul întâlnirii. Pentru mulți, a fost o dovadă că ea controla situația. Dar alții au simțit că el era dispus să dea totul pentru a evita să o piardă definitiv. Împrejurimile păreau să dispară. Nu existau camere de filmat sau lumini, cel puțin nu aparent. Au rămas doar cei doi, înfruntându-se într-o tăcere care devenea din ce în ce mai elocventă. A fost o reamintire că, dincolo de faimă și zvonuri, sunt ființe umane cu emoții complexe. Simplitatea acelui moment contrasta cu zgomotul mediatic care le însoțește întotdeauna numele. Acest contrast a fost ceea ce a făcut ca întâlnirea să fie un moment atât de puternic. Întrebarea pe care își o pune toată lumea este dacă această tăcere poate vindeca rănile. Unii cred că absența cuvintelor este de fapt un armistițiu necesar. Alții cred că tăcerea este periculoasă pentru că poate ascunde resentimente care nu sunt niciodată exprimate. Indiferent de interpretare, adevărul este că întâlnirea și-a lăsat amprenta. Gesturile, privirile, pauzele, totul a fost gravat în memoria colectivă a celor care le urmăresc povestea. Posibilitatea împăcării rămâne o întrebare deschisă. Dragostea, pe care au împărtășit-o odată, nu se șterge ușor. Totuși, reconstruirea încrederii este o provocare pe care nu toată lumea o poate depăși. Dacă decid să rămână împreună, vor trebui să învețe să ierte și să aibă din nou încredere. Și asta implică un proces lung și dureros, plin de îndoieli și încercări constante. Întâlnirea tăcută ar putea fi primul pas pe acest drum sau ultima încercare înainte de a-și lua rămas bun. Chimia dintre ei este incontestabilă și poate acesta este factorul care îi menține conectați. Indiferent câte zvonuri circulă, conexiunea pe care o împărtășesc îi aduce întotdeauna înapoi în același loc. Acea atracție, acea complicitate, este greu de găsit. Și tocmai din acest motiv, este atât de dureros să te gândești la posibilitatea ca totul să se destrame. Dragostea, în cele din urmă, poate fi atât o forță vindecătoare, cât și un câmp de luptă. Tăcerea împărtășită poate fi interpretată și ca un gest de respect. La urma urmei, nu este întotdeauna necesar să vorbești pentru a arăta interes. Uneori, este suficient să fii prezent, să asculți cu inima și să le recunoști pe celălalt. Această prezență reciprocă este ceea ce te face să crezi că nu totul este încă pierdut. Absența cuvintelor, în acest caz, a fost mai puternică decât un întreg discurs. Fanii continuă să speculeze despre ce va urma. Unii susțin că în curând va exista un anunț oficial, fie că este vorba de o reconciliere, fie de o separare definitivă. Alții, mai visători, preferă să creadă în posibilitatea unui nou început. Adevărul este că nimeni nu știe ce se va întâmpla, iar acest mister este cel care menține așteptarea vie. Fiecare mișcare pe care o fac Halil Ibrahim și Slatircoglu va continua să fie analizată în detaliu. Și fiecare gest va alimenta noi interpretări. Relațiile de încredere ruptă rareori revin la starea lor inițială. Cu toate acestea, este, de asemenea, adevărat că durerea poate transforma oamenii. Poate că această întâlnire tăcută este oportunitatea de care aveau nevoie pentru a privi înainte. Decizia finală este în mâinile lor și va depinde de cât de mult sunt dispuși să riște. Tăcerea, departe de a fi goală, poate fi începutul unei noi conversații. Dar numai timpul va oferi răspunsurile.
Halil Ibrahim și Slatir Coglu, cu suișurile și coborâșurile lor, reprezintă fragilitatea relațiilor umane. Întâlnirea lor nu a fost doar un alt episod din lumea divertismentului. A fost o metaforă pentru modul în care dragostea și încrederea se pot ciocni și se pot prăbuși. Dar și pentru modul în care tăcerea poate deveni un refugiu. Acel moment face acum parte din povestea lor, indiferent de rezultat. În cele din urmă, problema încrederii este adevăratul dușman cu care se confruntă. Dragostea poate fi puternică, dar fără încredere devine o luptă constantă. Întâlnirea lor tăcută a lăsat ușa deschisă către multiple posibilități. Ar putea fi începutul unei reconcilieri sau confirmarea unei despărțiri inevitabile. Ceea ce este clar este că amândoi au decis să înfrunte situația direct, chiar dacă a însemnat să o facă fără cuvinte. Iar acel gest, în sine, este o declarație puternică. Pascali